și eu acasă. Uite ce frumos e cățelul ăsta. Stai cu minte. Stai cu minte. Hai să ne uităm împreună. Știu de Crăciun pe sârmă? Țiganu? Unde țiganu? Unde a plecat țiganu? Dă fătucă, să uită fătuca de acolo. O, ce să uită fătuca? Țiganu? Unde bă țiganu? Și blănosul? Nu-i, tati, e în telefon. Da, mă. Da, tati. Hai băiatul! În telefon e, da. Uite ce frumos. Da fătucă, da. Hai țiganu! Vrei și tu acolo? Mă sunt prietenii, mă? Țiganu! Uite-și pe țigarul. Uite unde vine țigarul. Hai țigarul! Cine e acolo, tati? Unde umblai? Ha? Ieși. Da fătucă. Băi, ce ai, mă? Te-ai nebunit? Da, tati. Vrei și tu acolo? Da, fănică.